ziua, dragilor! Ce mai faceți? Eu vă spun bun venit la o nouă lecție de geografie. Astăzi vom vorbi despre cea mai înaltă unitate de relief din țara noastră, Munții Carpați. Munții Carpați ocupă aproximativ 28% din teritoriul țării noastre, descriind un inel aproape continuu în jurul depresiunii colinare a Transilvaniei. Carpații sunt înconjurați de unități mai joase de relief, Podișul Moldovei și Subcarpații în est, Subcarpați și Podișul Nehedinți în sud, dealurile și Câmpia de Vest în vest, în timp ce spre nord, lanțul munților Carpați se continuă pe teritoriul Ucrainei. Spre sud-vest se continuă pe teritoriul Serbiei. Pot fi împărțiți în trei diviziuni: Carpații Oriental, aflați la nord și est de depresiunea colinară a Transilvaniei, Carpații Meridional, aflați la sud de depresiunea colinară a Transilvaniei și Carpații Occidental, aflați la vest de depresiunea colinară a Transilvaniei. Prezintă altitudini ce sunt cuprinse, în cea mai mare parte, între 900 și 2500 de metri. Înălțimea maximă din Carpații Românești este întâlnită în vârful Moldoveanu, din munții Făgăraș, Carpații Meridional, 2544 de metri. Sunt traversați de ape curgătoare, prin văile acestora făcându-se trecerea către unitățile de relief mai joase care înconjoară. Valea reprezintă forma de relief îngustă și alungită creată de o apă curgătoare într-o unitate de relief. Între localitățile Bazia și Gura Văii, Dunărea și-a croit drum printre Carpați, dând naștere unui defileu imens cu o lungime de 144 de kilometri. Defileul reprezintă o vale îngustă și adâncă, de obicei creată de către apele curgătoare ale unui râu sau fluviu, constituind o cale naturală de trecere printre munți. Vremea în Carpați este mai rece decât în restul unităților de relief din țara noastră, temperatura scăzând odată cu creșterea altitudinii. În Carpați, starea vremii se poate schimba brusc, așa că, pe munte, este recomandat să folosiți tot timpul anului bocanci și să aveți cu voi o pelerină de ploaie. Carpații sunt acoperiți în cea mai mare parte de păduri de foioase, conifere și amestec. La peste 1800 de metri găsim pajii și pășuni alpine. Acestea constituie habitatul ideal pentru numeroase specii de mamifere, păsări, șerpi, reptile și amfibieni. Sunt supranumiți castel de ape, deoarece din Carpați izvorăsc majoritatea apelor curgătoare din țara noastră. Să vă dau câteva exemple. Oltul și Mureșul izvorăsc din Carpații Orientali. Jiul, Argeșul și Ialomița izvorăsc din Carpații Meridionali. Crișurile Bega, Carașul și Nera izvorăsc din Carpații Occidentali. Dar ce resurse au Carpații? Folosește diverse surse de informare, cum ar fi manualul, atlasul, articole științifice de pe internet și descoperă răspunsul la această întrebare. Nu uita să adaugi răspunsul tău în secțiunea de comentarii acestui video. Dragilor, eu vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept data viitoare la o nouă lecție de geografie. Până atunci vă doresc sănătate și succes!